Înapoi. Ce-ai zis? Zică bunii. Ce să zică bunii? Că nu știu. Nu știi tu. Nu e bun. Bunul. Bunișorii. Vezi ce afară? Nu-i rece, e soare și frumos, nu vezi? Vine Amalia. Amalia nu vine. Lasă și pe Amalia. Unde să o las? Afară. Dar eu o las. Lași? Da. Dar bunii nu o lasă. Ți-i somnic? Nu. Mergem înăuntru dacă ți-i somnic. Uite, asta mi afară. Hai să mergem după casă. Ce să facem Să sus? mergem după casă acolo. Ce să facem acolo? Să ne jucăm. Ne bat, să ne ducem. Și după asta o iau, să duc Oana în casă sus. Hai să mergem și acolo pe casă. Pe casa aia. Da, cui casa aia? Mia. A ta? Da. Tu ai făcut-o. Nu, oamenii. Cine a făcut-o? Oamenii Care oameni? de casa lor. De la casa lor? Hai să mergem. Hai să mergem. Hai să mergem. Ce să facem? Nu să mergem, să mergem. Hai să mergem. Așa, să mergem. Hai să mergem. Zi, te rog frumos, haide să mergem la casă. Hai să mergem pe casă. Hai să mergem. Băi, hai să mergem. Nu să mergem, să mergem. Hai să mergem. Așa. Hai.